Cu bun pe 2-3 minți. 3 minți adevărate ce a fost față din trocată. A trocată din 20 de ani de acolo. Ce mai mult? Câmpurile viitoare, voi și din altul. Dacă nu mă crezi pe mine, de țigani pe mine, care se de activare și țigări mai care. Dar sunt țigănești, am venit în asta România și am venit cu nepăsare să dă fața buzunar. Cum a făcut Iliescu la Serca și vă veniți la unul să vă zic care e clar. Băi, da, de măcat mănânci? Băutei? Hai, muzică! Muzica, mai căval meu! Hai, Sandra! Hai, zi, ei! Ce te faci? Eu vreau să mă ia. Dar nu doar cu de doar. Care sunt de altceva. Țigănești, am venit în asta România și am venit în nepăsare să vă fac la buzunar. Cum vă fac Iliescu la fel ca și vă? Vă veniți și la anul să vă zic care e planul. Băi, stane, mă catălângi? Da! Băi, ia duci! Am intrat într-o grădină și grădină cu urgi. Ne-a făcut cu rugăciuni. Să luăm mic la marbuci. Mâna pe codea buci. Că formula plătrisoi. Să-ți trimisă de mâncări. Eu la mama când era. Călările mă purtați. Și purta numai rochii. De toți vă turgăți. Mai de mine, du-te la pirandă și îți cântă. Faci la stânga, faci la dreapta, dai din pod, înghiți un ochi și dai de pirandă. Băi, pirandă, ești acasă? Ia-ți mâna, stă pe ouă. Băi, pirandă, ești acasă? Ia-ți mâna, stă pe casă. Băi, pirandă, vii odată. Vino repede, mai nebunie, care? Dau bani mare și duc cu vaporul. Nu-ți măneci. Vavion. Nu cașeți. Care cu duc?
Dar nu a nebunit, a pus pe nenevit, scoală mai dreaptă, cu mâna pe ea, scoală, mai nenevit. Dă-i mă, dă-i, poate un câmp. Cu sănătate să vă dea Domnul ce dorim. Zile pe mine, zile la mulți ani. La mulți ani. Dar eu cu tine. Alo, ia